Salutare, dragi prieteni! Azi vă salutăm de la DETA, de la un campion al județului Timiș. Suntem la domn profesor Nicu Stanciu, pasionat columbofil, care și-a făcut timp între ore să ne primească la el. Nicu, mersi că ne-ai primit. Cu mult drag, bine ați venit! O să te rog să ne povestești un pic scurt istorie. De când? De 11 ani sunt membru columbofil Da. în Asociația Voiajorul Timiș. De la început mi-a plăcut distanța extremă, peste 1000, și am jucat atât cu puii cât și cu maturii până la 3 ani de zile numai extrem. Deci asta mă pasionează și mă mulțumește. Tu ești unul din fericiții care a zburat puii la extrem și i-au și venit. Da, dintr-un caz nefericit am reușit să... Mi-au furat toți porumbei în anul acela și am fost nevoit să cumpăr niște pui. Și atunci, neavând și văzând cum arată puii, cât sunt de puternici și de asta, m-am hotărât să-i angajez la concursul de extrem. Și am reușit performanța să iasă puiul primul pe zona de vest din două maratoane extreme. Din două maratoane extreme, având 1000 și? 1100 de km, 1060 de kilometri. Două de 1060 de kilometri. E ceva. Este ceva. Pentru un pui. În primul an de când am început, am avut locul 1 și locul 2 pe zona de vest la maraton extrem, cu femele de un an de zile, erau două surori. Originea porumbeilor era de la Nicu și Clovan, de la Arad, prietenul meu. Pe Novon Passen și Kuipers, care și acum tot așa... Tot pe asta este baza. Tot pe asta este baza. Am direct în baza porumbeiului. Da. Și am îmbunătățit-o, sau nu neapărat am îmbunătățit-o, am încercat să caut ceva linii mai puternice, mai rapide, mai... Mi-a plăcut să am, nu neapărat numai numele, și am reușit să achiziționez niște porumbei de la domnul Cătrinescu, New Laureat, cu Rome, cu Jelema, cu... Și am făcut infuzii. Când am văzut că i-am pus numai între ei și n-au reușit să facă performanță, am decis să fac o hibridare din asta și inclusiv anul trecut a ieșit o femelă, prima de la Nordhausen, ca Iarnigă, pe județul Timiș, care a și luat cupă pe locul 3 la extrem pe Timiș. Este o combinație de Novon Passen mama și tatăl este un mascul de la Cătrinescu, New Laureat Kleineiade, făcut cu fiica sa. Și asta este că hibridările astea au dus la rezultate foarte frumoase. Am înțeles. Natural sau văduvie? Sau o combinație? Până acum eram adeptul la natural. De anul trecut am început naturalul până la primul fond, după care îi separ și îi văduvesc. Înainte de Berlin îi pun pe poziție de cuib iarăși. Deci te întorci la... Mă întorc, da. Văduvie, am observat că la văduvie combinată. se antrenează mult mai bine păsările și sunt mulțumit de cum funcționează. Cum a funcționat anul trecut. Acum o să vedem anul acesta ce se va întâmpla. Deci până la primul fond te duci pe natural, Da. treci pe văduvie, Da. Și Berlinul din nou pe poziție. Berlinul așa l-am deci făcut. două extreme sau două maratoane scurte pe văduvie, Da. restul pe natural. Anul trecut prima iarlingă din județul Timiș și la Berlin a fost tot de la mine, a fost o femelă puțin consangvină, tot pe Novon Passen din porumbei și Clovan, cu Kuipers și Vegan. Am făcut bătrâna de Novon Passen cu fiul ei și am întors cu bunicul înapoi. Deci am făcut incest și pe urmă cu bunicul și Am înțeles. a ieșit Mișto. foarte frumoasă, da. Ar trebui să-și reproducă bine. Da, este la mat, că o să o vedeți, da. Cum antrenezi porumbeii ținându-i la natural? Ce faci ca să... Foarte complicat, că tot doresc să se lase și atunci avem un steag pe aici așa și stăm câte o oră dimineața, o oră seara, antrenamente și între, bineînțeles că o să-i ducem la 40-50 de km. Până acum nu i-am dus. Când vor veni maratoanele, voi face niște antrenamente de 40 de km. Până acum Nu i-am dus cu mașina, decât etapele de concurs. Ok. Și cum zbor puii? Uite, vorbeam de pui că nu-i angajez pe toți la extrem. Pui, nu, acum nu. Am momentan 35 de pui, acum încercați. Pui am să-i joc planul de zbor al nostru, dar de obicei sunt adeptul să jucăm fondul cu pui. Anul trecut i-am angajat pe toți care erau cel puțin să aibă 2 pene jumătate. I-am angajat la concursul de fond care l-a organizat Asociația Timiș împreună cu Arad, la Olsani, și am reușit locul 1, 2, 4, 5, 9, 10 din tot concursul să vină la mine. Felicitări! Păsările foarte faine, mulțumesc. Prima pasăre, au venit 2 odată și prima pasăre a fost de la prietenul meu, Strible Ovidiu, care e președintele nostru, aici la DETA, la clubul DETA, care provenea din porumbei, tot campion din zona de vest, aici a noastră, de la Grigore Augustin, combinație cu Tapir de Marian, care a avut, și Nițoiu, care a fost. A fost o combinație, dar a fost un porumbel iarăși puțin consangvin. El a venit primul împreună cu o soră cu campioanele mele, care le-am avut în 2016 pe zona de vest. Mișto, felicitări! Da, mulțumesc! Știu că ești un fan a produselor CES Pharma sau și a Sigur că da, produselor CES numai Pharma.
alea le Dacă folosesc în ne principiu. poți spune cum le folosești, Cum le ce folosești? și ce ai observat. că Domnul e Andrei foarte important. Bondar mi-a dat un program pe care încerc să respect cât pot, deși nu sunt tipul care să facă baș ce scrie acolo. Cum mi-a spus Andrei să le folosesc, Asta ar fi produsele de culmea. recuperare. Andrei să-i spună lui profesor ce să facă. Da, îmi E- spune că e- știe și am observat că păsările au mers foarte bine. Le-am ținut în sănătate, deci în primul rând să fie sănătoase. Tratamentele clare care le facem. Acum am văzut că aveți tabletele de la Worms, le-ați Da. scos pentru viermi. Mulțumit de ele. Și cum le folosești? Ce ai observat? Dacă ai vreun produs care... Mi-a plăcut mult impactul care a fost și Biotix-ul, iarăși Morgold-ul, Fly Power-ul iară e extraordinar. De fapt e un cumul de produse din astea care le folosesc, știți, nu pot să-mi dau seama de unul care să zic că e foarte bun. Fly Power-ul, dacă ar fi să zic, mi s-a părut foarte interesant și înțeles. Ambronilul ca medicament pentru coccidioză și tricomonoză a fost cel mai eficient din câte mi-am dat seama. Am înțeles. Acum, să nu lungim foarte mult, o să te Da. rog să ne arăți și un porumbel 2. Sigur. Dar, ca și profesor, care lucrezi cu copiii, Am înțeles. ce sfat ai da unui începător care visează să ajungă campion? Să aibă porumbei buni și să achiziționeze porumbei din zona lui. Da. Din zona lui, de unde locuiește, să acondiționeze porumbei aclimatizați pe specificul zonei. Și să joace cât mai dur cu ei ca să poată să-și facă o selecție. Mulțumim. Hai să vedem și porumbei. Hai. Aici sunt reproducătorii? Da, aici sunt reproducătorii, stau pe boxe individuale în perioada în care reproducătorii, te rog, uite-te și tu. Asta a fost prima Jarlinger de la Berlin pe județul Timiș anul trecut, care este și consangvină. Foarte fain. A zburat 3 extreme. 3 extreme tinere. Da, nu cu asta, cu alt neam de-a ei. Nu cu O asta. să o vedeți. Asta Da. e cea Asta de e la prima Berlin. la Berlin. A fost prima Jarlinger pe Timiș. Super musculatură. Și îmi place foarte mult aerisirea, aripa și porumbei blânzi. Da. Și am pus-o în pereche cu masculul acesta. Acesta a fost anul trecut, 2023, a fost palmares extrem locul 2 și palmares 3 ani extrem locul 3 pe Timiș. A zburat la viața lui 10 maratoane extreme. 10 maratoane. Asta este locul 3. Și este prima Jarlinger pe Timiș la Nordhausen. Cu 3 extrem tineret. Da. Și prima Jarlinger la Nordhausen pe Timiș. Asta este New Laureat combinată cu Novum Passen. Și am pus-o în pereche cu locul 4 pe extrem tineret pe Timiș, de la prietenul meu Leu. Leu Trandafir de la Ferendia. Excepțional porumbei. Foarte fain. Da. Da. Și ăsta e mișto. Porumbei fain. Da. Acum la fond primul a venit, adică a călcat pe trapă masculul ăsta. A venit și cu o soră de-a lui asta. Acum la primul fond? La fondul cu anul trecut, la pui. Ăsta e și primul. Locul 1, Locul 1 fond pui. fond pui, pe Timiș. Da, da, de la Ovidiu Știblea. porumbe. Da. Și mamele sunt surori. Din Grigore Augustin cu Nițoiu. Și tata e de la Tapir, de a combinație. Și de ce ai ales Eba ca reproducție? Pentru că ăsta, deci eu lucrez în familie. N-am nimica cu nimeni, nu vreau 4 bunici din alte părți, vreau să fie neamuri și după ce sunt neamuri, atunci intru în alte familii care să fie tot consanguine. Numai așa îmi place să lucrez. Și având în vedere că mamele sunt surori și tata și bunic dincolo, am considerat că trebuie să intre la reproducție. Foarte bun. Da. Dragii noștri, acesta a fost scurtul interviu la Nicu Stanciu, un pasionat și un campion al curselor extreme. Porumbei excepțional, pot să vă confirm. Nicu, mulțumesc tare mult Eu vă mulțumesc pentru că ne-ai primit și îți doresc succes vă mulțumesc în sezoanele din care asemenea vin. toată lumea și Doamne ajută! Salutări! Salutări!